studiile mele prin țară, am descoperit prin ținuturile Făgărașului un loc fără egal în România. Și asta pentru că mă făcea să mă simt mai degrabă printre ruinele abațiilor franceze sau de pe tărâmurile Anglaterei, cum spunea bătrânul Cogrănicianu, abația cisterciană din Cârța. Ridicată pe la anul 1200, abația se înălța ca urmare a chemării cavalerilor teutoni în țara Bârsei. Este poate una dintre puținele dovezi prin care țara noastră se înfrățește cu timpul istoric al Europei. La 100 de ani de la apariția în Franța a goticului timpuriu burgund, acesta pătrunde și în Transilvania prin ordinul cistercian care a întemeiat un metoc la Igriș, pe malul Oltului, care nu mai există astăzi, și abația de la Cârța. Arhitectura bisericii este asemănată cu abația Lodieu din sudul Franței și cu San Martino din nordul Italiei. Aici, acum 800 de ani, era o mănăstire. Se vede doar 3 sfert din ce era și în partea cealaltă, unde nu mai este nimic, mai era încă un zid. Aici era principala încăpere a mănăstirii, sala capitolului, unde se citea câte un capitol din Biblie, pe rând fiecare. Aici se urca spre dormitorul comun, care era la etaj. O viață pe care noi astăzi greu ne-o putem imagina, pentru că dacă vă spun ce făceau și câte n-aveau voie să facă, vă întrebați de ce unii totuși s-au mai făcut călugări. Aici, la etaj, la dormitorul comun, dormeau cam de la 9:30 până la 2:30 dimineața. Nu erau chilii, nu se încălzea, n-aveau voie să vorbească și la 3 dimineața în fiecare zi, 365 din an, începea ziua cu o slujbă în biserică. Călugării aveau o alimentație foarte ascetică. Pâinea lor de toate zilele era un cir de mei și aveau voie să mănânce pește. Carne, nu. Ruinele abației poartă cu ele pecetea unor timpuri în care cistercienii învingeau istoria. Cârța este o filatură de la Pontigny. Pontigny este filatură de la Citeaux și între Pontigny și Cârța a mai fost Igrișul, care la 1470 a fost distrus. Este undeva în Banat. O să găsiți locul, dar urme puține. Abația de la Cârța, un loc în care am găsit o gazdă jovială și caldă, pastorul bisericii, și urmele unui trecut care îmbie la aventura descoperirii. Toate sub semnul ascezei aspre a cistercienilor care își ofereau viața în brațele lui Hristos. Am vrut să văd și biserica ortodoxă din Cârța. Gândeam că este o replică a bisericii ridicate de cistercieni. Ei bine, replica venea după aproape 800 de ani. Și am găsit o biserică așezată, calmă și caldă, în care stranele și-au așteptat mult mai târziu credincioșii. Cârța, un sat mai mult sau mai puțin cunoscut, în care poți să găsești urmele unor obști monastice de care francezul ar fi mândru, dar românul